La sfârșitul săptămânii trecute, polițiștii rutieri sibieni au desfășurat o amplă campanie pentru prevenirea consumului de alcool la volan. 55 de polițiști au fost mobilizați pe drumurile de județ pentru a-i depista pe șoferii care au consumat alcool. În urma acestei acțiuni de amploare, 10 șoferi băuți s-au ales cu dosare penale, iar alți 16 au rămas fără permis. Șoferii care la sfârșitul săptămânii trecute au făcut greșeala de a consuma alcool înainte de a se urca la volan au avut probleme serioase. 55 de polițiști rutieri înarmați cu etiloteste au împânzit drumurile din județ și a oprit orice șofer care s-a comportat ciudat în trafic. 10 șoferi care au uitat că alcoolul și volanul nu se prea împacă s-au ales cu dosare penale, iar alți 16 au rămas fără permis. În perioada sfârșitului de săptămână, respectiv în noaptea de 20 spre 21 octombrie, comanda Inspectoratului Județean de Poliție Sibiu, respectiv a serviciului rutier, a dispus organizarea unei acțiuni preventive prin linia combaterii consumului de alcool de către conducătorii auto, ocazie cu care s-a acționat în două etape. O primă etapă între orele 17-23 s-a acționat în mediul rural și în zona de responsabilitate a poliților orășenești, în timp ce pe perioada nopții, între orele 00-06, s-a acționat în municipiul Sibiu. La această activitate au participat 55 de polițiști rutieri din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție Sibiu, fiind constatat un număr de 14 infracțiuni la regimul circulației, dintre care 10 infracțiuni pentru conducerea unui autovehicul cu alcoolemie peste limita legală. În aceeași măsură au fost reținute în vederea suspendării un număr de 16 permise de conducere, toate pentru conducerea unui autovehicul de către persoane care se aflau sub influența băuturilor alcoolice. Polițiștii rutieri avertizează pe șoferi că astfel de acțiuni vor continua și în perioada următoare.